Zăpadă pe munți. Și pistă de biciclete în câmp. Crucea de pe Gușterița. Haideți că am ieșit la o mică plimbărică, pentru că prea stau în casă. Sunt și nemachiată și tot ce vreți, tot acum. Dar n-am mai fost pe aici, prin zona asta de foarte mult timp, cred că de vreo 4 ani. Cam așa. S-au schimbat foarte multe blocuri construite pe aici. Wow, dar ați văzut ce frumos se vede. Ia priviți cerul. Wow! Ce frumos se vede. Zici că e mov așa. Da, sper să nu vă zgâlțui prea mult. O să încerc la editat să mai iau din zguduit. Dar am venit pe aici întâmplător, așa că nu se pune. Oh, dar cât e de fain. E greu de mers. Astăzi vreau să filmez alte chestii, dar din păcate nu am mai reușit. Depresia își spune cuvântul din când în când, însă de asta am și ieșit la o plimbare. Vă arăt și vouă, să întorc camera. Nu știu cât se mai vede acum, dar ia priviți cât e de frumos. Wow! Să ai așa priveliște. E fain să stai aici așa și să vezi toate chestiile astea, munții ăștia frumoși. Nu prea se vede acum așa bine că e seară, cred că e aproape de 6 și imediat se întunecă, dar foarte frumos. Ajuns prin niște coclauri pe aici. Nici nu știu pe unde naiba sunt. Dar ne descurcăm să ne întoarcem înapoi. Însă, v-am zis că n-am mai fost de mult pe aici. Nu e departe de mine, dar mi-e lene să mai merg. Însă trebuie să-mi fac un obicei că atunci când nu sunt bine să încerc să ies din casă și să merg cel puțin o jumătate de oră. Asta este scopul pe 2026. Uah, dar m-am înnămolit pe aici. Asta să vă arăt. Așa arată drumurile. Sunt pur și simplu în câmp. Dar aici sunt cartiere, deci dacă puteți să vedeți. Sunt cartiere în câmp, frate. Aoleu. Da, interesant, nu? Da, priviți ce frumos se vede. Cerul. Și undeva acolo, luminat, este crucea de pe Gușterița, de pe dealul Gușterița. Am tot zis că o să merg și acolo, dar nu știu când.
Și nu știu cât mai vedeți că e aproape noapte, dar munții sunt înzăpeziți. Păcat că nu se vede cât e de frumos. Cui era dor de zăpadă? Bine că în februarie ar trebui să ningă, nu? Dar parcă vreau să vină căldura eu. Vreau să vină căldura și zilele frumoase, să nu mai trebuiască să-mi pun 1100 de paltoane pe mine. M-am săturat de frig. Nu mai vreau frig. Dar în același timp priviți ce frumos. Ok, cred că mă întorc, că m-am îndepărtat, sper să nu fie câini pe aici. Am dus niște sticle, aveam niște sticle cu insecticid și le-am aruncat în grădină și am zis hai să merg la plimbare oțelă. Oh. Dar, da, mizeria de pe lume pe aici, din păcate. Dar e frumos, a? Uai, de obicei nu ies pe frigul ăsta, că am alergie la frig, dar am luat pastile seara, așa că m-am pregătit. M-am gândit eu că o să ies astăzi, că am zis că parcă aș vrea să mai fac și mișcare. Să încep așa, încetul cu încetul. Pentru că e greu. Greu după iarnă, după nemișcare atâta. O să plec acasă, nu știu când, săptămâna asta sau cealaltă. Și dacă va fi frumos o să merg și la țară. Și sper să vă fac un clip de acolo. Ta-na-na-na! Priviți când vă ziceam eu că e mizerie. Este. Știți ce curățenie făcusem, nu? Și așa arată după acel mini-jurnal pe care l-am făcut sau acea decorațiune. Așa că acum vreau să fac o ordine, să strâng tot ce mai am pe acolo, eventual iarbă și flori și toate obiectele acelea de decor. Nu o să mai las decât câteva fire din acelea de iarbă, din plantele acelea de plastic, pentru că aș vrea să fac și pe coperta, pe cotorul jurnalului ceva decor, dar foarte puțin, așa că o să las câteva, însă vreau să strâng totul pe aici, pentru că videoclipul ăsta o să-l las deschis și pentru mâine. Și mâine vreau să îi fac doamnei o husă, ca să nu se mai pună praful pe ea, că îl șterg aproape zilnic și mă disperă. Și mâine, ce mai vreau să fac mâine? Că mai aveam ceva în plan, dar nu mai știu ce. În orice caz, acum, după ce o să-mi aranjez niște haine cam în dressing, total nebunie și trebuie să fac ordine ca să pot să intru în dressing, că nu mai pot să intru. Dar după aia aș vrea să pictez pentru școală, însă lucrările o să le aveți pe Magda Art Space. O să vă las linkul la canal, atât la canal cât și la videoclipul pe care îl voi face, dar cred că doar la canal. Pentru că videoclipul cred că numai mâine îl voi face.
Și de 2 zile tot vroiam să filmez, dar nu am mai reușit. Pentru că, din păcate, nu m-am simțit foarte bine. Însă, trebuie să mă adun și să încep să fac chestii, că o să plec chiar la Pitești și iar acolo nu mai fac absolut nimic. Ceea ce vreau să filmez, cred că o să merg la țară și pe acolo aș vrea să vă mai filmez, să vedeți cum arată grădina după iarna care a fost. Asta sperând că nu va ninge când mă duc eu. Și cam atât. Mare lucru pe acolo nu o să pot face pentru că e greu cu ai mei să fac pe acolo. Dar, da, până atunci trebuie să fac aici. Vreau să pictez pe Gao Gao și nu am reușit să pictez. Cred că duminică, sper că duminică o să mă simt în stare să fac ceva. Pentru că vreau să-l și filmez pentru voi, să-l aveți. Dacă vă inspiră să pictați sau să urmăriți pe cineva când pictează. Și aș mai vrea să fac în mare parte acest jurnal al grădinii secrete. Cel puțin să ajung până la partea de efemera și când mă întorc să fac partea de efemera și să încep jurnalul comunismului. Pentru jurnalul comunismului încă nu m-am hotărât ce imagini vreau să folosesc. Am destul de multe salvate, însă nu sunt convinsă că vreau să le folosesc pe toate sau vreau să vă las și vouă plăcerea de a pune unele chestii sau imagini pe care le aveți, eu știu, cine vrea să ia acest jurnal, pentru că și acesta va fi pe site. Și da, mi-am adus aminte ce mai vreau să fac, stă pe toate direcțiile. Vreau să fotografiez mileurile, dar cred că duminică va fi frumos, pentru că vreau să fie soare, să se vadă bine și mi-am și încărcat aparatul de fotografiat, așa că duminică o să fac chestia asta, trebuie să îmi pun pe listă, că altfel fără liste nu mai pot să fac nimic. Ok, o să mă apuc să strâng pe aici și apoi să împachetez hainele din dressing și mai vedem. Mai vedem, că m-a luat somnul după incursiunea asta prin natură.
Până astăzi a doua, a treia zi, nici nu mai știu, ba nu e sâmbătă, astăzi a doua zi, trebuia să merg la școală, dar nu am mers, că m-am simțit foarte, foarte rău, așa că nu am făcut absolut nimic decât am stat și am zăcut toată ziua. Însă aș vrea să fac pusa aceea pentru mașina de cusut și vreau cel puțin să am măsurătorile ca luni să pot să trag la mașină, că nu cred că astăzi mai am chef, e deja 8:30 seara. Vreau să aleg materialul ăsta, dar mi se pare mult prea închis, parcă nu știu, îmi dă așa prea închis și până la urmă o să mă hotărăz la acesta cu panda. E el alb, dar mă gândesc că nu se va murdări chiar atât de mult. Nici nu știu ce să zic și ce să fac. Mai am un material, dar nu știu. V-aș inclina spre asta cu panda, mai ales că am și mult și nu cred că o să-l folosesc pe tot. Și am chestia asta care este groasă. Sper să-mi ajungă, pentru că nu am foarte multă, dar vreau să o folosesc pe asta ca să îl fac cât de cât tare, pentru că materialul ăsta este un bumbăcel foarte subțire. Ăsta ar merge mult mai bine, dar nu știu, parcă mi se pare prea închis. Nu știu deloc ce să zic. Da. Eu parcă aș inclina totuși spre asta. Se pare așa mai vesel și tot sunt eu cu panda. Așa că o să măsor mașina de cusut, pentru că are chestia asta care, sincer, n-aș vrea să o las pe din afară, aș vrea să o acopăr și pe ea. Și mă gândesc să măsor toată porțiunea asta de deasupra, inclusiv chestiile astea ridicate, ca să le las cu ață și eventual să pun husa peste ațele de pe ea. O să vedem. O să văd ce măsurători fac și văd apoi cam ce trebuie să fac. Am chestia asta, danteluța asta, și mă gândesc că aș vrea să-i fac și niște mânere de care să o apuc. Și cred că asta ar merge foarte bine, că e cu puțin albastru. Nu știu cât vedeți. Mă gândesc să o pun în două și să o trag la mașină și apoi să o cos pe material. Acum o să vedem și cum o să o cos, că nu prea mă pricep eu, nu știu ce, dar încercăm. Încercăm. Am văzut ceva parcă pe Pinterest. Și mă gândesc dacă să nu cumva să o fac așa. Și atunci să o ridic și să-i fac numai o singură chestie din asta și atunci să o fac dintr-o parte în alta. Perfect, așa îi fac. Ați văzut? Am idee. Acum să vedem cam cât de lungă pot să o fac. Deci înainte să mă apuc de orice trebuie să o cos pe asta la mașină. Adică o să o cos pe mijloc, o cusătură simplă dintr-un capăt în altul și aici la margine. Dar vreau să văd cât de lungă trebuie să o fac. Ok. Și ar veni undeva așa. Ar fi perfect. Atât o și las. Să-mi aduc forfecuța. Vai, deci în ultimul timp atât de rău m-am simțit că nu știu zău ce se întâmplă, dar de bine nu prea e. Mi-am adus toate chestiile de cusut aici, în astea două. Am și chestia asta pentru pusacele de cusut, dar mai nou. Nu mai am ace de cusut, am clipsurile astea.
și sincer îmi plac tare mult, mai ales că nu mă mai înțep, că de obicei mă înțepam de numai în ele, dar îmi trebuie chestia de introdus acul, ața în ac. Ok. O punem aici și va trebui să-mi bag asta în... Și așa a ieșit, nu știu de ce strânge, pentru că n-am modificat nimic la ea, dar a ieșit așa cu vălurele. Însă n-am mai cusut decât pe jumătate, n-am mai cusut și aici în cap, că oricum nu avea rost. Acum o să măsor și apoi o să tai bucățelele și o să încep să cos. Până acum i-am cusut maică-mi toate nebunile, așa e când știi să coși și toată lumea știe că știi să coși. Da, vreau să fac întâi perdeluța, așa am măsurat, 89 cu tivul, așa că vreau întâi să măsor asta, nu știu dacă mai cos acum, că e deja 10 și un sfert. Dar măcar să le am tăiate și luni, mâine duminică n-aș prea coase, luni vreau să le cos. Ok, 89. Așa. Că nu vrea. Ok. Deci, sunteți singuri și nu aveți cu cine să tăiați chestia asta. O să o pun aici de unde trebuie să tai. Tac, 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 tac. Și o întind cât de mult pot. Iau un clips din asta și prind aici perdeluța. Îndrept aici să văd exact până unde o tai și după aia prind cu clips în partea asta. Să întindem noi drept, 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 drept. Ok. Așa. Și acum tăiem. Ok. Desfacem. Și aceasta este, cred că o să-i fac tivul acum. Și ca să termin cu cusutul și abia apoi o să măsor pentru husă. Iar asta mi-a rămas. Toată chestia asta. Așa că o să văd. Poate nu cred că o să tai. Așa să-i fac și poze, să le fac să avem așa imprimeurile astea. Zic că ar fi bine, dar cred că mâine e soare și frumos și poate mă simt mai în stare să fac chestii decât am fost astăzi. O să prind tivul și o să cos.
am reușit să o fac foarte repede, merge mult mai ușor pe materialul ăsta. Problema e că mi-a cam strâns aici, nu înțeleg de ce unele materiale le strânge de le face zob. Da, asta e. Nu pot să am pretenții pentru că mașina e din 1980 și ceva, cred. N-am reușit să aflu ce mașină e asta. Dar mai am o perdeluță, e mai... cea pe care o am e mai blată, cred că cu atâta. Dar e ok. Oricum, bine că mai am una de schimb. Acum trec la măsurat usa. Dar da, ziceam că nu mai cos, deși s-ar putea să mai cos, că pe aici se urlă, se face, ce zi, sâmbătă? Perfect, va fi petrecere ceva. O să tai întâi din materialul ăsta și cred că îmi trebuie o riglă. O să folosesc rigla, că nu mai știu pe unde e chestia aia, te-am luat-o pentru așa ceva. Numai că îmi trebuie riglă mai mare, dar nu se poate. Deci am o dată 46 pe 44. Haideți că am reușit să tai doar chestiile astea. Asta este partea asta de deasupra. Apoi părțile de lateral, două. Și două părți aici, în partea asta dinspre pat și dincolo. Așa că acum trebuie să măsor și pe cele cu panda, dar având chestiile astea deja tăiate, va merge mult mai ușor pentru că o să am tiparele. Problema e că vreau și să las spatele ăsta, aș putea ca să pun încă un material. Cred că voi lăsa înăuntru materialul ăsta cel mai bine. Opa. Până la urmă o să tai din materialul ăsta, dar mâine mă duc și îmi caut, totuși că știu că am ceva material roz și albastru. Așa că mai am albastru, dar cred că mai am. Pentru partea de interior, pentru că parcă n-aș lăsa doar cu astea două. Nu știu deloc ce să zic. Sau să las doar așa partea aia și aș putea să tai să folosesc doar așa, pentru că oricum nu se vede partea de interior. Da, cel mai bine. Așa că o să tai din asta. Haideți că la 2 zile distanță, după ultima filmare, n-am mai filmat că m-am simțit foarte rău. Da, foarte rău. Ieri nici nu m-am dat jos din pat, am stat doar și am stăcut în pat. Dar mâine vine domnul mâine dimineață la 7, deși mă scol de vreme, vine domnul să-mi schimbe cabina de duș și a trebuit să scot totul de acolo. Așa că de asta nici n-am mai filmat, că oricum nu aveam ce să vă mai arăt. Dar mâine, după ce o să, nu știu cât va dura să schimbe toată nebunia, să-mi spargă gresii pe acolo, să văd ce se întâmplă. Nici nu știu dacă o să pot filma, dar după ce va pleca și după ce voi strânge, sper să mă simt în stare să fac unele chestii cu voi, pentru că o să vă arăt ce am început.
Sper să se vadă, nu știu cât de bine se vede. Am început să fac niște flori din acestea pentru jurnalul acela cu flori pe care l-am început pe canalul Magda Journaling și nu le-am terminat, am vrut doar să testez cum arată. Asta să văd cum sunt. Odată arată așa și cealaltă. Sunt și cu materiale și cu hârtie. Să vedem dacă pot să aprind alte becuri. Haideți că am reușit să aprind. Așa arată. Aici acesta roz este un material subțire. Și acesta arată așa. Și e cu portocaliu. Am decupat câteva. Inspirația mi-a venit de la Dragana de pe canalul Saacibo. Eu am mai făcut chestiile cu flori. O să vă las link la videoclipul ei și la ce am făcut. O să vedeți cum fac aceste flori, pentru că am schimbat puțin tehnica ei. Cum fac aceste flori pe canalul Magda Journaling, după cum v-am zis. Dar căutând materiale pentru florile astea, am găsit o mulțime de chestii pe care le aveam și am găsit materialul ăsta, l-am avut și am început deja să decupez. Are, după cum vedeți, flori din astea așa, nu știu cum se cheamă, dacă e vreun stil. Și vreau să le decupez, eventual să fac un patchwork sau ceva pe acel jurnal. Să vă arăt și vouă. Așa arată writing board-ul acesta pe care se va scrie în jurnal și așa arată intrarea în grădina secretă, jurnalul acela. Nu am reușit să fac decât partea aceasta cu decorațiuni și dacă vreți link-ul o să vi-l las și eu pe acesta, tot pe canalul Magda Journaling. Și pentru acest jurnal vreau să decupez mai multe flori și am chestia asta, care e o perdeluță și inițial o luasem să o pun la bucătărie, dar este mult prea mică pentru bucătărie. Așa că o să o decupez și o să decupez florile astea. Dar asta o să fac când mă duc la Pitești, pentru că oricum acolo nu pot să fac mare lucru. Are și lăcrămioare pe roz, chestii foarte drăguțe și o să decupez și asta și cealaltă, însă îmi place cum arată printurile astea, așa că vreau să le și fotografiez și mâine mă gândeam că dacă termină domnul acesta mai rapid, așa, până pe la 2-3 și este frumos, o să fac și poze la mileuri și la ce mai am. Mai am de călcat toate nebunile astea. N-am apucat să calc, n-am apucat să fac nimic. Dar din ceea ce am tăiat, materialul acela roz pe care l-ați văzut, este din perdeluța asta și am tăiat doar părțile acestea transparente. Florile vreau să le decupez și pe ele și eventual să le lipesc pe acel jurnal. O să văd ce și cum fac, iar acela portocaliu este din materialul ăsta. Din păcate ăsta nu am ce să mai separ, așa că o să încerc să obțin cât mai multe chestii din el. Nu o să tai numai pentru flori. Și mai am și perdeluța asta. Mă gândeam să fac și din ea, dar deocamdată o să folosesc doar acestea două. Că oricum o mai am și pe asta portocalie. Pe portocaliu am mai multe. Acum o să văd. Eu weekendul viitor o să merg la Pitești și o să văd dacă mai găsesc materiale din astea transparente sau mileuri așa micuțe. Da. O să vedem atunci. Eu deocamdată, nu știu dacă mai pot să vă arăt ceva în seara asta, chiar nu mai vreau să fac mare lucru. Vreau să mai strâng ce mai e de strâns pe acolo, e un dezastru total, dar 2 zile de boală, de nu știu ce a fost, pentru că pur și simplu m-am putut mișca. A fost ceva horror, așa că asta este. Mâine, asta vreau să fac, poze la chestiile alea și vreau să și pictez ceva pentru școală, că marți mă duc la școală și
iar n-am pictat nimic pentru proiectul acela cu cartea. Așa că am multe de făcut. Deci o să ne vedem și mâine eventual, după ce vă arăt și cabina de duș cum e și ce va fi, o să închei videoclipul aici. Mâine, da, mi-am să aminte că mâine trebuie să fac și husa aceasta pentru mașina de cusut. Aseară am cusut și pentru că m-am grăbit să fac cât mai repede, am cusut o aiurea chestia asta, așa că nu vreau să o desfac și să mă mai complic, oricum am destul material și dintr-o parte și din alta. Mă gândesc să mai tai două material, un material așa și unul așa pe alb și să recos și eventual să fac și husa asta mâine. Poate mâine după ce pleacă domnul fac asta, dacă nu e frumos. Pentru că nu vreau să mai ajung seara să cos, că se pare că nu e prea bine. Și chestia asta mă gândeam că aș putea să o cos în vreun fel și să o fac așa ca un buzunărel în care să îmi țin diverse chestii sau, nu știu, să fac un jurnal, ceva. Aș putea să fac coperta unui jurnal. Da? Că e cu panda, un jurnal așa micuț. N-ar arăta rău. Da, deci asta v-am arătat că nu am mai făcut nimic aseară și am și stricat-o din asta. Deci mai am de lucru. În orice caz, în seara asta vreau să-mi fac și programul pe săptămâna viitoare, că săptămâna trecută nu am reușit și, din păcate, nici nu am făcut mare lucru, după cum ați văzut. Dacă nu fac planificări, eu nu. Nu reușesc să fac absolut nimic. Absolut nimic. Da, cam atât. Acesta este update-ul și mai vedem. Cam așa arată după ce a curs peste tot de la această cabină de duș. Și aici problema, mult prea distanțate chestiile astea, așa că, da. Gata și cabina de duș, așa arată. Ne-am chinuit, de fapt, domnul instalator s-a chinuit cam 7 ore, cam așa. Foarte mult, pentru că e destul de complicat de pus. Chestiile alea, aia și aia, foarte greu le-a pus, până pe cărticică era într-un fel, până la urmă ele s-au pus altfel. Da, și foarte greu s-au închis ușile. Dar sunt happy. Acum trebuie să fac curățenie, că ce e aici, dezastru.